Ai chelit pisica. Security. Am nevoie de bodyguard. Am venit cu paza. Și am venit cu paza și este ultima modă de tunsor. Alo, strânge picioarele. Când te-ai pleznit, cât e ceasul? A intrat într-o băltoacă. Eu m-am făcut fleașcă. Doar pentru a fi aici lângă tine. Și mai ales lângă Mircea. Marti, săracul, ne aude? Marti n-aude. Bine, tu poți să vorbești liniștit. Nu, știi ce se întâmplă? De obicei, animaluțele, cel puțin pisicuțele, când sunt îmbrăcate, au un comportament ciudat. Mulțumesc pentru mesaj. Pentru că au senzația că își pierd echilibru. Și atunci când vrei să fii o pisicuță sau un cățeluș cu minte, îl îmbraci. Uite-l cum stă, nu mișcă să mor. Iubirea lui mămica. Păi dacă zici că n-aude degeaba. În schimb vedem prost. Alo! Știți ce vreau să vedeți? Are o inimioară, I love Juicy, foarte frumoasă, la gât. Am văzut. Pusă special pentru emisiune. Dar de ce l-ai tuns în halul ăsta? Pentru că el este cool, în primul rând. Păi și eu am tuns câinele și mă uit la în al doilea rând este cald și lor le este cald. Știi cum ne este nouă cald? Deci lor. Băi, am zis că mai apucăm un minut. Uite ce a primit și Marti. Zoica, pentru că știam că vii cu Marti, i-am făcut un tort cu șoricel și lui Marti. Hai să-l arătăm la care cameră? Asta e cu dolari. Iubire, ți-a adus un tort plin de bani. Un sac de bani. Toată lumea are senzația că ai nevoie de bani. Ia uitați-vă la tine. Uite coace până șoricel. Mulțumim cofetărilor Claus vă dau din casă. Marti, am avut o șinșilă și 2 șoricei. Și Marti, ce tortuleți mica. Marti se speria de ei, de șoricei. Marti, stai puțin. Stai puțin. E comestibil, nu? Da, normal. Marti, uite mami ce ai primit tu, iubirea lui mama. De ce e roșu pe nas copilul meu? L-am pupat eu. Mama, uite, mama, uite, fii-te mers. Dar a rămas așa. Vezi cu care parte a corpului se uită la... Nu, Marti. E felină, mă, taci că e la pândă. Nu, Marti. Mama, în partea aia nu este niciun terorist. Nu, mami este în siguranță. Mami. Vreau să vezi inimioara. Cum? Inimioara. Păi nu trebuie să o văd eu. Hai să să spun că are și oglindă înăuntru. Și gloss. Aoleu. Are la gât inimioară cu oglindă și gloss. Pisoi cu gloss, da. Da. E greu la voi în casă. Da, nu, stai cu minte. Era gata să facă un pui cu fisul, coțea pe fisul. Da, mami, da, vezi tu? Nu, n-are scrupule Marti când iubește. N-are, nu? Inspectează cu mami, vezi ce se întâmplă. Ia vezi tu dacă e un terorist. Băi, dar ce coadă are, este incredibil. Da, este leu. Sau pensulă. Dar îmi place în ce poziții rămâne, zic că e pentru prima oară pe gheață. Așa am zis că n-am filmat eu, apropo de Cioran, am filmat un ID de post cu vreo 4 ani și m-au dus la Buzău la patinoar. Am luat o căzătură și Cioran peste mine. Marti și la Buzău, la un patinoar. Marti, cred că a depistat ceva, pericolul. Cred. Uite mers, incredibil. Uite mers. Iubirea lui Marti. Să lăsăm bodyguard. Dacă mă enervez, aduc și eu câinele mâine. E și Auraș acolo, care are grijă de el. O să aibă Auraș grijă de el. Auraș, să intri tu, iubire, să vezi unde... Auraș al vostru? Auraș să nu fie pe la cabluri pe acolo. Avem noi un Auraș în echipă. Auraș, intră tu, să nu se ducă copilul pe la cabluri, te rog, jur. Să nu roadă cabluri. Auraș, bună seara, uite acolo. Uite, a intrat după...